Bună și vă regăsim la un nou vlog împreună cu Rarici Bâsă. Salutare, guys! Azi o să ne jucăm... ce ne jucăm? Legend of Speeds. Nu, Streak Warfare Blood Sprite. Sau ce scrie? Sprite? Ce scrie? Hai Roblox. Nu, hai ăsta, că putem să ne jucăm și online. Instalează-te. Acest joc se bazează pe, să zicem, lupte. Da. Lupte, adică cum ar fi cu împușcători. E cu puțin să merg. Nu e pentru că pe acest joc. Uite cum arată, rare puțin. LOL. Da, eu nu știu. Spuneți-mi, Scrie și tu, Steak Warfare Blonde Streak Cry. Stai că caut ce. Uite, ăla e aici scrie să. Da. Bun. O să verificăm ce filmează. Deci am să-mi iau pe film, să nu mi-am vist în video. Da. Hai. Bravo, te spui bine. Ale Dacă vrei să ne facem și dacă e cu farmit. Da, ar fi mișto. Să le trag în bucătă. Dacă vine În joc, câte schimburi. eu intrat în butelie. Da, cred că nu trebuie să-mi dea un loc pentru asta. Pentru că e foarte mult bine. Adevărat, cred că banii sunt. Sper că nu. Chiar. Să nu uitați să vă abonați și la mine și la Jim dintr-o. Da. Bine, eu cel puțin mă duc în seara. Sunt foarte recunoscător că am trecut peste 50 de abonați. Să vă abonați și la Jim dintr-o. Măcar și eu până în vară să sunt până la 20. Dacă nu... Măcar 40. Da. Nu a venit așa un minigun de după mine. Oh, nu, Vlad este foarte low. Vlad e low. Hai, Vlad, nu muriți. Pot la... Da. E cel mai tare. O să fie o armă asta de picioare. 12 kill-uri. Nu? 13, 14. 14, mamă! Se scurtă bine să-i dați like, că merită efortul. Ok. Nu mai dai și tu de putere, Pro? Am deja 14, trebuie să aștept. Da, uite, am ieșit deja cu ăsta. Sunt Sunt vreo 100. Uite, au mai rămas 39. Unde? Da, 39. Așa, hai că poți. Bine, bro. Dar ăștia calculatoare, nu? Nu. Atunci chiar trebuie să vină. Next space. De ce e normal? Mă, ăștia au trecut. Erai la direct. 21, bine. Ia pistolul ăsta. Hai, dă-i cu handgun. Uite ce pistol am la care... Pistol cu laser. Dau și bă asta.
Era un shotgun cu laser. Ia-l pe ăla. Nu mai e deci mai sunt un shot. 33 de fapt. Ia caul. Mamă, ce tragea caul. Next phase. Ai grijă, Zingin Pro, ești foarte low. Așa, te-ai reîncărcat. Bara de viață și albastră? Nu, ăla e... Aia roșie este, nu? Da. Ok, sper că ești full. Hai trage, dă-i că ești rău. Bine, double kill. Hai încă un kill și faci 10. La 30. Doamne, scuzați-mă. Hai, nu chiar. Bine, ai 31 de kill-uri. Ok, propun fără asta. Acum îi instalez Așa, încarcă-ți pușca. Bine. Left 23, mai stânga 23. Bine, 33. Tu vezi că am niște lasere verzi? Aoleu, bă, dar asta trebuie să-l scoli. Tu vezi? Uite ce armoară. Mamă, ia-o. Direct. Te mai gândești. Uite câte gloanțe are de tras. Wow, bine, bro. Păi nu mai trebuie să stai să în asta cu Dumnezeu și spamează, deci gen ok. Da, și avem cu laserele multe. Îți instalezi jocul? Realiză. Nu? Haide. Uite ce... Mamă, ia-o. Bine. Mamă, ce spune că s-a pus shotgun. Nu, este... Cum zic eu, sau ceva de genul. Se merge, Da. Ia uite ce am aici cu laser. Asta pentru echipa noastră, echipa BS. De ce zice echipa BS? Echipa Game? Nu, Game BS. Da, eu investment. Omor pe toți. Easy win. 54 de kg. Realizează a fost 500 de puncte XP, bun. Se pare că a primit la notificări ceva. Dacă mai Ia mai dai un match? nu cumpăr. I have OG. Nu sunt OG deloc. Wait. De cât timp joci măcar? Sunt eu de 7 ani. Jocul ăsta. Serios? Serios. De acum 7 ani? Uh-huh. Ești OG înseamnă. Ia aici câte tu. Ok, guys, eu sunt Raj Busur. Haideți, o să încerc și eu un meci, depinde cum mă descurc. Vă rog să nu vedeți de mine dacă pierd. Zingin Pro, trebuie să dau play? Stai. Așteaptă. Așteptați puțin, guys.
Hai că runda, o să încerc și eu runda asta, să vedem cum mă se descurc. cheamă Warfare. Mhm. Da, lasă. Hai. Warfare. Îmi dau play. Warfare Blood. Da, ready. Play, adică. Da, play. Body count. Da, asta tutorialul, să facem tutorialul. Da, să vedem și cum să jucăm cu... Eu v-am zis că... Ok, move character. Da. Aici încolo și aici... Ia să vedem. Una în stânga și una în dreapta. Ok. Dacă nu știi Zing Pro-ul are pe site la fel. Ok. Uitați, se pare că am făcut și noi 2 kill-uri. Pe tutorial vine, vă dați seama. Și bariera asta. Trebuie să ne conectăm, cred că amândouă la același internet. Așa, ok. Am luat și eu pistolul. Handgun-ul ce-o fi. Deci trebuie faci asta. Deci eu sper că băgăm sprint. Care poză vrei? Ok, guys. Da, sper că nu. Deci... Așa. Ce trebuie să facem? Acum? Lasă. Da, nu interesează pe noi. De ce nu te bagă imaginea asta, guys? Uitați, aici ne ducem la pământ. Da, cred că am înțeles. Cred că am înțeles cum trebuie să facem, guys. Acum haideți să dăm și noi o rundă. Hai să dăm very short game. Spawn, că nu este nimic. Da. Haideți să ne suntem pregătiți. Să vedem cum ne descurcăm. E abia primul meci din viața mea. Ok, noi din câte vedeți avem un SMG. 38 de player. Dificultate easy. Haideți să ne băgăm și noi să vedem. Uitați-mi. Bine. Stați cum se reîncarcă arma. 4 kill-uri. Hai că nu-i rău. Sper că... Sper că m-ai venit. Haideți că m-am murit pe skill-uri. Da, poate să merge că este destul de bun. Că ăsta e bun de spam. Oh! Guys! Wow. Bine că ai luat casca de la ăla. Cum mă regenerez? Apus pe asta. Ok, am înțeles. Mulțumesc din Game Pro. Wow, uitați cât vin, guys! Mamă! Tu cred că ai dat pe hartă de aia. Mai ai 23 de play. Ok, haideți să ne descurcăm bine. Că-ți fac tutorialul pe game. Haideți. Oh, bine, guys. Ok. Oh, guys, uitați ce trage asta. Asta omoară de mai multe ori. Se pare că am trecut peste 20 de kill-uri. Bro, uite ce armă OP am. Da, da. Bravo. Uite cum trage. Da? Deci asta îi omoară pe toți, efectiv. Haideți să ne reîncărcăm armă. Întrebare. Unde mai sunt playeri? Nu vă să-i dau până. Haideți să băgăm și noi niște sprint. Avem și bombe aici. Avem deshilat. Opa, se pare că am găsit un șobolan. Mamă, ăsta îi omoară pe toți, vedeți? Îi omoară pe toți dintr-un hit. Zing Game Pro, uite. Uai, ce bun de shotgun. Da, se pare că am mai luat și un medkit. Wow, cât bun. Fiți pregătiți, că acum o să fiți. Mamă, de ce arma asta efectiv e zeu, e god. Sper că avem și noi 37 de kill-uri. Uite, vezi? Se pare că am terminat primul nostru meci cu 38 de kill-uri. Da, bine, eu sunt începător, gândește-te. Cash. Haide! Îmi da refri. Rita.
să mai încercăm o dată un meci, că a fost destul de tare. Eu acum dacă vă întrebați, mă joc de pe Losing Game Pro, că da. Păi, tu poți să-mi furi dar eu am voie să dau. Mamă, câte au venit, mamă. Nu mai pot. Oh. Wow, vedeți și voi ce l-a armas playerul ăla, guys? Se pare că ne-a dat bani. Hai. Oh, nu. Mă spamează botul. Da, ăștia cred că-s boți, pentru că el joc prea slabi. Easy. Bine. Haideți să luăm și noi pareul ăsta. Se pare că trage bine, nu-i rău. Hai că am peste 10 kg-uri. Am uitat că... Deja eu am 15 kg. Bine, acum joacă și din Game Pro. Am găsit o armă foarte bună. Hai că am luat Am găsit o armă bună, ia să vedem ce face arma. Am luat AK-47 da. Și mi-am luat tot. Ok. Da, este arma aia, este arma din meciul trecut. Deci dacă vedeți această armă, să o luați. Că este chiar 8. Adică ați văzut și meciul trecut cum am jucat. A fost foarte bine. Haideți să mergem aici. Da, filmez, m-am speriat că nu filmăm. Ok. Pare că e acolo, dar nu se compară nimeni cu shotgun-ul meu. Îi bate pe ăștia. Da, joacă din Game Pro acum. Că vreau să terminăm cât mai mult să creez o hartă să ne jucăm noi doi să trebuie să ne bag pe ăsta. Da, mă bate oricum din Game Pro, deci nu cred că mai e cazul să facem. Hai că poate ne dă în echipă acum ar fi bine. Uai, am făcut de voltat. Bine. Și cu ajutorul meu. E adevărat. Bun, multiplayer. Intri tu, da? Dă back și zic eu când să intri. Close. What? Create. Server name. Game Pro. Nu, Zing. Boost. Oficial. Ce parole să punem? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5. Privat. Nu e privat. Maxim 2 player. Hai 4. Nu, da 2, vreau să le ghim. De ce mai da 2? Lasă așa. Hai. Intră pe ăsta. Ok, să dau join. Am intrat unul. Cu ce armă are ăsta? Wow. Voi vedeți. What? Nu pot să mai... Nu pot să... Și de ce? Pentru că noi doi nu suntem mai conectați la același internet. Ia, du-te și conectează-te. Așteptați puțin, guys. Revin imediat. Da, se ducă rari de să până la baie. Nu? Nu. Da, și cum ziceam, eu l-am pe Psych. Bun, așteptați puțin, dacă nu știați, eu l-am pe Psych la prieteni. E offline battle. Te-ai conectat?
Bun. O să dăm zinging prova și camiciul ăsta. Dau- Și posibil și victim. Zinc BS. Uite, zinc BS la mine. Atunci au dat 3, nu? Hai să-i bat, vrei? Puțin, să-i bat. Da. Hai că-i bat ăsta. Ăla de acolo e default ca tine. Da, uite ce schimb și materiale au ăștia. Dar Că nu nu, se compar cu tine, gen. dar nici nu e atât de wow la mine. Adică, uite, mă fac gri. Gata, m-am făcut gri. Uite ce vede sunt. Ok. Merge? Da. Te conectează? Ia... Ok. Doamne, nice. A intrat pe Roblox din greșeală, rare să... Da, acum o să mă conectez și eu. Uite, to stick network. Zi-mi băsă, ia uite. Uitați, se pare că am găsit. Uitați că am intrat și eu, sunt ăsta portocaliu, salutare. Așa, hai să ne batem puțin. Noi doi facem echipă, da? Nu ne luptăm. A, da, suntem în echipă. Ce tare. Wow, ăsta e niște miștoră. Hai în față. Pește ăsta activ, nu? Da, e cel din față, da. El nu face nimic ala din spate cu spinoge. Ok, 10. Hai 10 kg. Cât ai? Hai să. Tot aici. La bani. Dacă părinții nu. Și vezi că vine unul. Bye, bye. Ia boi. Vină până la mine, să-ți dau vină. Uite. Te apără. Hai. Da, Ce pistol. Vin la mine să vezi ce pistol are. wow. Dă-ți și tu Încarcă-ți. Nu, ce nu. Te omoară? Cartof? De când? Ce pistol! Te-ai văzut ce pistol? Lol, pot să-l iau eu pe ăla. Da, el tu. Care are ședul? Eu. Uite ce armă are ăsta. Am luat mine, armă. Oh, guys, suntem cam înconjurați, din câte vedeți. Ăla cu skin-ul ăla ce-a făcut? Mi-am luat arma lui Vlad. Ia să mă duc... Stai, dau eu o bombă. Oh, nu! Te-am ajutat eu. Ok, mai avem un timp și facem 100. Vin la mine că sunt aminate. Help! Mă omoară! Vino la tine. O să mă respawnez, să mă omorât. Erau extrem de mari. Stai că e rău pe băieți. Îmi dau respawning. Din greșeală, n-aveai șanse. Tu-l vezi văzut acum dă cu focul. E prea bun ăsta. Se pare că m-am respawnat, guys. Da, o să mă respawnez și eu acum. Ok, nice, avem
Asta e cine a făcut de pe tot. Da. Ce de la găsit. Vezi că acolo tu ai murit, dar eu te-am apărat puțin. Am încercat ce te apăr. O să vezi și pe video. 218. Ia asta e online site. Ia să vedem. Nu e online. Hai că m-am râs pe una. Wow, o care Nici acolo. Ce? Dacă te lezing intro, știat. Și băiatul ăsta, că dacă nu eram omorât de mult. Mult. Hai să facem să nu mai murim, să încercăm să nu mai murim. Da, depinde și cu arma cum stăm. Da, arma aia mică e pa mai mică carbone. Dă bet cu lobby. Ok. Stai că mi echipez și eu să am o armă mai... am 1700. De vezi că costă. L-am luat pe ăsta, asta e bine. Eu mi-am luat două arme bune. Acum Pare că avem level 3. și dacă nu știați, acum tabăra de vară este pe... Pe Netflix. Da. Și după ce terminăm videoclipul, eu cu Raric BS o să stăm și o să ne uităm, nu? Da, dacă l-am văzut a fost prea mișto, mai ales faza aia cu Dorian Popa când a demolat tot biroul. Da, și în loc de ușă, el, tancul rusesc. Da. Bă, dar nu înțeleg. De ce dacă tot a început războiul, de ce nu-l cheamă? De ce nu este Dorian Popa la război? Că nu sparge toate tancurile acolo. Hai să vă zic ceva, dacă eu aș fi Dumnezeu, aș șterge țara rusă. Aș face să nu existe și aș șterge creierul lui Putin. Hai să nu fim răi. Dă și tu ready. A dat ready. Da, a dat. Deci și eu am dat și nu înțeleg. Ăsta nu dă ready. Gata, am dat tot scan. Ok. Adică toți patru de fapt. Aoleu. Ce? Ăsta își schimbă din nou. Cine? Și-a scos ca și sincer n-am știut arăta cu asta. Empty. Și m-a ieșit. Asta e contra mea de. Am intrat în. Ce skin are ăsta, ți-ar bine. Da. A plecat ăla. Ce e intrat Am ăsta. intrat un dit. Sper că a reintrat. Bun. Asta. Ia stai puțin. Ți am 1000. Ca să-mi Da, pun... se pare că ăsta nu dă ready. Hai că... Uite pe... Să nu intre nimeni. A ieșit ăsta. Să jucăm doar noi doi. Nu e online site? Da, nu prea ne bagă.
Vezi că mi s-a stins telefonul, gata. Dau live și creez altul. Hai că ies. Asta. Un 2 să fie? Cum se cheamă? Se cheamă Bâsă. Îmi scrie invalid TV. O, ea joacă pe extrem. Că deja sunt cu unul. Plecă. Nu, m-a băgat cu altul, bă. Se pare că va trebui să așteptăm. Creează tu unul. De la pe ăsta ca să fie privat. După aia nu te explicăm. Mort. Uite ce bun e arma asta. Uite cât am omorât patru pe lovitură. Bravo! E bun, rău arma. Și dacă fac 1000 de bănuți, e bine rău. Că pot să-mi pun armură. Pe mine, și ca asta. Uite, tragă și-l pe mine. Nu muri. Nu am murit. E prea easy. Bine, bag cea mai greu harta. Ultra Nightmare am băgat, o să fie extrem de greu. Sperăm. Și dau create save server. Da, că e server. Dar să ne... cât dau? Pentru cât? Pentru 2 și am băgat privat. Știu că poți. Mai sunt 136. Nu e mult deloc. 136. Da. E prea easy harta. Dar ce picantă. Eu acum cu Rare și pot să încercăm cele mai picante mâncăruri. Adevărat. Mama. Nu mai pot. Bun. Hai să ne la 7. Nu cred că e mai rapid. Mamă, ce l-am tras cu ăla. Pare că ne scăde pe server. Nu știu. Nu fac unul.
Dar să fie cu 3. Mhm. Că dacă intră unul, să intru și eu. Adevărat. E prea easy. Mhm. Da, sunt foarte stat playerii, pentru că ai băgat pe easy. 72 de playeri. Am făcut 89 de kg. Ah, nu. Are shotgun. Ăla shotgun-ul. Ce bine. Let's go. Hai să dau cred server. E tare jocul, nu? Da. Poate să mai facem niște videouri. Tu ziceai că nu-ți place, dar... Să nu-mi zici. Am făcut 500 de... Am omorât nu știu câți dintr-o bucată. Am băgat Ultra Nightmare pe dificultate. Îmi dau cred server, dar trebuie să așteptăm. Da. Mort. Mai sunt 37. Mai știu că poți. Le dau cu bombă, că nu mai prea am șansă aici. Mamă, cât sunt. A intrat fratele meu, mai zic, iertate. Da. Te fi pro, poți să ieși afară. Adevărat. Poți să vii ce nu mă Ha, mai sunt 15. Nouă, mai sunt 9. Hai, știu că pot. Am Să vezi făcut cum va fi pe Ultra Nightmare. Cea mai grea dificultate din joc. pe acolo, ne dă cu 1000 direct. Mai sunt 2. Gata. Sunt completed. 161 am murit. Nice. Acum intră pe serverul meu. Unde? Uite asta. Unde să fim? Stai, punem puțin o pauză. Bun, Așa am am revenit. intrat. Bun, filmează. Dăm ready. Mai am puțin și fac 1000 de bănuț. Bravo. Că poate îmi iau echipament. În cât timp ne bagă? Cred că ne bag acum. De 2 sunt, nu? Îți place cum ți-am pus Rarici Băs 2, 5 și 2, 1?
Încă trebuia legat, știi, și de aia nu puteam. Da. Nu ne lasă să intrăm. Hai că fac eu. Dar bagi Ultra Nightmare. Da. Baba. Avanța. Babaga. E bine, șefi? Da, e bine. Bun. Pe care? Ăsta? Parola? Acolo. Hai, trebuie să bagi Ultra Nightmare. A băgat ultra. Ai băgat easy. Hai, intră. Nu, eu vreau să joci cu Ultra Nightmare. E prea greu? Mama, mami. Am încercat-o, îi zic. Bună și presă, da și ieșirare băsă. Bun, mă duc până la bucătărie să și vă vorbesc și eu tu cu băieții. Da, guys, haideți să dăm și noi ready. Cine este aici? Și cum îl cheamă? Cum îl cheamă? Rareș. Sunt iuți, Ștefi, numai că o să te usture limba. Eu ajung Game Pro, care e pro la Fortnite. Dar nu ne bagă. Ia, așteaptă. Vrei să dăm... Dar nu știu, intră pe alții. Uite. Pe ăsta. Așa. Oi. Hai să dăm live puțin. Creezi de unul. Nu, welcome. Du-te la welcome. Welcome. De ce ai ieșit? N-am ieșit. Ah, gata. Îmi zice că ai ieșit aici. Să nu mă mic. Ce-ți faci? Vreau să se înapoi. Ștefi, astea sunt iuți, mama, da? Nina. Hai. De-aia Bă, Doamne. Pipi. Filmăm deja de câte minute? Nu mai arată. Va, de 2 Ștefi. Pe Fortnite. Vreau dacă am un și am dat live. de ce dai? Păi nu... Creează tu unul. Dar unul care să nu fie... Să nu fie... privat.
Stați. Cum se cheamă? Blip, blip. Buse. Da. Am băgat Ultra Nightmare. Tata. Ia uita. În sfârșit. Uite că uite clar. Bă, Ultra Nu, Nightmare. trebuie să stăm unul lângă altul. Asta trebuie să facem, da? Da. De ready. Apasă X. Apasă iar X. Da. Acum îl învăț pe fratele meu. Până Ce intrăm. Fortnite. Da. Nu le vezi, da. Am mai intrat încă unul. O, ce scrie acolo. A ieșit. A intrat. Ultra Nightmare. La dreapta, Ștefi, la dreapta. Bravo, Ștefi. Mergi în față. Apasă pe 0. Apasă pe 0. Pot poți construi din nou? Mhm. Ei, ce faci? Ce? A murit? Da, putem să trăiesc. Poți construi din nou, nu pot să cred. Păi da, nu știi că s-a băgat. Da? S-a băgat zero building pentru pro player ca să nu construiești și ăla pentru că ca să construiești. Apasă X, Ștefi. Uite, poți să note. Am învățat să note. La dreapta. În față. Uite-te în sus. Bravo. Omoară-l pe ăla. Bravo. Doar ready. Da, acum. Da, pe Ultra Nugget. Ce? Uite. 2 kill-uri. Și eu. Oh, nu. Nu a murit? Oh, nu. N-ai E cum. imposibil aici. Trebuie să intri cu 70.000 de player. Cu 4 măcar. Cu 4 măcar. E prea greu. Da. N-ai cum. Nu bă. Ia, am strâns 1000. Ce mă? Ești bine, da? Aoleu, iar sună un prieten. Bun, a plecat. A plecat. Uite, a revenit. Ce? Ok. De ce cauți? Mă dă meciul ăsta. Uite acolo. Hai că... Nu, ieși. Uite, ești...
Ia pe ăsta. Deci asta. Bun. Vezi că creez eu unul. Hai de 4. Ultra Nightmare? Nu, Nightmare. Hai să fie extrem. Nu, Nightmare. Doar Nightmare. Și Game Boy care? Termination. Create server. Gata. Hai coming. Mamă, au intrat. Nu da, că trebuie să mai intre 2. E de 4. Adevărat. După aia vrei să ieșim afară? Vrei? Vrei? Ok. Să-l postez pe. Bun, cred că filmăm de o oră. Dă și tu, Rede. La plan. Mi se pare că a murit. Așa, tocos. Am Bine. Am găsit. Nu e așa. Ăla-i player? What? Capa mea e aici gard. Nu, e player, că nu are ăla sus. Aoleu. Venim la ăla. Vino după mine. Este românul. Da, Neymar mor direct. Trebuie să dăm... Cred că și Ultra Nightmare era mai ușor. Hai că, da? Și aici s-a încheiat episodul nostru. Pa, pa! Sper că v-a plăcut și să străluceți alte like-uri și cât mai multe Subscribers. Da. Pa!